sunt focul de rivinul și fiorosul. Mă știe o luată întreagă și nu-i nimeni nu-i așa că cine se încale, dar cine e mare jarte. Eu sunt balaurul cu sorzi lucid ca aurul, am colți, am mari, am de toate și încă mai am. Încă mai am 3 capete! Aud ormisele în zare, dușmanul apare în zare, să vină netoții, să vină, mâine marea și haina, așa